perete scurt și vuiet dau în cale, iar plop în umedul amur doinesc eterna jale. Pe mamul apei se-mi plătesc cără ce la moară. Acolo, mamă, te zăresc pe tine într-o căscioară. Torci, pe vatra veche albă, pocnind din vreme în vreme, trei vreascuri, ruptă dintr-un gar, iar flacăra lor ceme. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai bine. Un bas cu pajul și cu zmei începe acum o fată. Tu taci și asculți povestea ei și stai îngândurată. Și firul tău se rupe des, că-și gânduri te frământă, spui șoapte fără de înțeles și ochii tăi stau țintă. Scad fusul jos, nimic nu zici când fusul se desfiră. Te uiți la el și nu ridici și fetele se miră. O, nu, nu-i drept să te îndoiești. La geam tu sari deodată, prin noapte afară lung privești. Ce vezi? Întreabă o fată. Nimic, mi s-a părut așa. Și șalea te răpune și fiecare vorba ta e plâns de înrăpăciune. Într-un târziu, neridicând de jos a ta privire, eu simt că voi muri în curând, că nu mai sunt în fire. Mai știu și eu la ce gândeam. Aveați și voi un frate, mi s-a părut că aud la geam cu degetul cum bate. Dar n-a fost el. Să-l văd venind, aș mai trăi o viață. E dus și voi muri dorind să-l văd odată în față. Așa vrea poate Dumnezeu, așa mi-e datul sorții, să n-am eu pe băiatul meu la cap în ceasul morții. Afară-i vânt și-e murat și noaptea e târzie. Copilile ți s-au culcat. Tu, inimă pustie, stai tot la vatră încet plângându. E dus și nu mai vine. Și adormi târziu cu mine în gând ca să visezi de mine.